odată 3 fete foarte fericite în drum spre tribunal, urmând să fie judecate pentru că au măcelărit 6 oameni. De ce sunt așa fericite oare? Ei bine, pentru că au făcut-o pentru liderul cultului lor, care se autoproclama a fi Isus. Salutare, Fantrocrime! Azi e Crăciunul și nu puteam să vă las un Crăciun fără traumă, bineînțeles. Eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Doamne, iartă-mă, de ce vorbim din nou despre un cult? Bineînțeles, asta este, dacă nu ați primit cadou de Crăciun anul ăsta, aveți un cadou din partea mea și mai exact acest videoclip în care vorbim despre faimosul Charles Manson, pe care vă zic, n-am mai stat atât de frustrată la un videoclip de la Jeffrey Dahmer încoace și Jeffrey Dahmer l-am făcut acum un an jumate. Așa că spunând toate lucrurile astea, nu vreau să vă dau prea multe spoilere, dar puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, ok? Știu că e Crăciunul și probabil aveți sarmale sau... Ce se mai face de Crăciun? Se face salată băf de Crăciun? Nu aia, se face la anul nou. Cozonac. Sigur aveți cozonac, puneți-l deoparte. Charles Manson. Ați auzit de el? Vă zic de pe acum că o să încerc să simplific acest caz cât de mult pot eu și sunt foarte multe teorii la acest caz și foarte multe povești diferite despre cum a decurs acest caz sau motivul acestui caz. Eu o să mă duc pe teoria procurorilor prin care l-au găsit vinovat pe Charles Manson, pentru că omul ăsta nu a ridicat nici măcar un singur deget la toate aceste măceluri, tragedii care au fost comise de discipolii lui. O să vă zic de celelalte teorii mai pe sfârșit, nu vă panicați. Charles Miles Manson s-a născut pe 13 noiembrie 1934 în West Virginia, mai exact, bineînțeles, ne ducem în America. Nu știu ce se întâmplă cu America anii 1970, mă jur, toate s-au întâmplat în 1970, nu? Jim Jones, Alexander, ce alte culturi s-au mai întâmplat în 70? În fine, culturi. Vă trec repede prin copilăria lui, pentru că este mai important ce face în viața lui de adult, dar practic copilăria lui teribilă, efectiv teribilă. Mama lui, o alcoolică, folosea extrem de multe substanțe ilegale, a ajuns să ducă la un moment dat în închisoare timp de 5 ani pentru că a furat o mașină și folosea arme ilegal, bineînțeles, după care Charles s-a dus să locuiască cu bunicii lui, care erau extrem de stricți din punct de vedere religios, iar la 9 ani este prima dată când a intrat la școala de corecție pentru că a încercat să dea foc școlii. De la vârsta de 9 ani până la 32 de ani, efectiv mai bine de 16 ani din viața lui, i-a petrecut după gratii. Ori în școala de corecție, ori în instituții pentru boli psihice, ori efectiv în închisoare. Pentru ce? Efectiv pentru tot ce vă puteți imagina. Pentru agresiuni intime, bineînțeles, pentru furt de mașini, pentru forjare de cecuri, așa zice în română, forjare de cecuri ilegale și multe altele, foarte multe altele. Cât a stat în închisoare până la vârsta de 32 de ani, a început să cânte la chitară foarte mult și a început să viseze să devină acest mare cântăreț. A compus melodii, efectiv avem melodii compuse de Charles Manson, pe care lumea le ascultă, mă neliniștește. Și acum ajungem în anii 60. Charles Manson este eliberat la vârsta de 32 de ani. Și omul meu nu cred că se aștepta ce avea să găsească după gratii, având în vedere că și-a petrecut atât timp în spatele lor. Dar hei, anii 60, California, San Francisco, foarte multă muzică, rock and roll mai ales. Avem The Beatles, avem The Beach Boys și foarte multe substanțe ilegale, mai ales acest drog psihedelic. Trebuie să înțelegeți că el, văzând această lume în care se integra foarte, foarte bine, pentru că, pe lângă faptul că el consuma aceste substanțe ilegale, mai și cânta la chitară și voia să devină, știți voi, mare faimă California, etc., era extrem de carismatic și putea să cucerească femei, dar reușește să o cucerească pe această fată de 23 de ani pe nume Mary Branner. Indoctrinată din prima, ce să vă zic, și a început să facă dulce dragoste cu ea și să o convingă să își deschidă apartamentul altor zeci de fete ca să vină să locuiască cu ei și să întrețină aceste petreceri. Da, petreceri, un fel de petreceri P. Diddy, să spunem așa, în care foarte multe interacțiuni intime, foarte multe substanțe ilegale, bineînțeles, și în 2 luni de zile au început să locuiască cu alte 18 fete. Trebuie să vă zic că toți membrii acestui cult care urmează să fie format, toți discipolii lui, erau efectiv spălați pe creier și eu nu pot să îi învinovățesc. Eu am stat și am luat-o logic. Este vorba doar de fete în general, nu înțeleg cum cucerea el toate fetele astea. Fete de 18 ani care au abia împlinit 18 ani, care au venit din situații foarte grele de acasă, care probabil, nu știu, au ieșit acum din închisoare sau care nu au bani absolut deloc, care sunt luate de pe străzi, efectiv nu au casă. Abia au împlinit 18 ani, deci efectiv încă au
minte de adolescent, ok? Eu la 18 ani nu gândeam atât de mult, bine, nici acum nu gândesc atât de mult. Și pe lângă treaba asta, faptul că avea substanțe ilegale în buzunar 24 din 7 îl ajuta extrem de mult. Și așa s-a creat familia Manson. Charles era acest guru spiritual care cânta în fiecare seară la chitară, făceau tot felul de focuri de tabără, erau acești hippies care se strângeau și întrețineau foarte multe relații intime și, bineînțeles, foarte multe substanțe ilegale. V-am mai zis, nu? Da, asta se întâmplă pe tot parcursul vieții lui, pe tot parcursul videoclipului. Și de unde avea bani să întrețină acest hobby și aceste petreceri? Ei bine, el era pupat în fund 24 în 7 de acești discipoli și îl urmăreau până peste mări și țări și făceau efectiv tot ce voia el, inclusiv diferite crime, să fure foarte mult mai exact, și ăsta a fost unul din motivele pentru care acești membri erau constant arestați pentru diferite crime mititele, dar Charles avea grijă mereu să reușească să-i scoată din închisoare. După aproape 2 ani de locuit cu această fată și având acești 10 de urmăritori, urmăritori, nu? Da, discipoli, le zicem discipoli. A reușit să strângă bani și să fure un autobuz de școală, să îl vopsească negru și să plece cu familia către Los Angeles ca să își urmeze visul de a fi cântăreț. El, ajungând acolo, reușește să se mute cu familia în această casă de 2 etaje. Bine, eu zic că motivul pentru care el s-a mutat din San Francisco era pentru că voia să își urmeze această carieră de, carieră mult spus, voia să aibă această carieră de muzician, dar motivul principal pe care îl știm noi că a plecat din San Francisco este pentru că a început să se umple de oameni de culoare. Da, omul meu nu îi suporta absolut deloc, teribil. Abia aici este punctul în care Charles al nostru începe să racoleze și băieți în familie. Avea nevoie de băieți și cum îi atrăgea în această familie, ei bine, dădea la schimb fetele, femeile pe care le avea în familie. Hei, ești băiat, vrei să te alături acestui grup de hippies care stăm în fiecare seară la un foc de tabără, cântăm, mă slujiți pe mine, mă pupați în fund, bineînțeles, eu nu mișc un deget și în schimb eu îți dau, uite, am aici 15 fete în spate, vor să se culce cu tine. Da, da, nicio problemă. Bineînțeles, haide în grup. Primul băiat ajuns în această familie, numele lui este, îl pocesc, bineînțeles, Bobby, dar nici nu încerc, Beausoleil, da. Este un băiat de 20 de ani și el era practic mâna dreaptă a lui Charles pentru foarte puțin timp și o să vă zic acuși de ce. În total au fost în jur de 100-200 de membri. Eu nu vi zic pe toți, o să vi zic pe cei mai importanți, cei care au ajuns să comită aceste crime, dar practic avem așa: Bobby, care are 20 de ani, Susan are 19, Patricia are 20, Leslie 19, Tex are 22, Tex e foarte important și este un bătut în cap, și Linda, care are 19. Ăștia sunt cei mai importanți, să spunem așa. Bineînțeles că au fost mulți alții care au trecut prin alte chestii, dar nu vreau să complic acest caz atât de mult, pentru că dacă eu sunt confuză, sunt sigură că și voi sunteți. Cam asta este momentul în care el începe să se infiltreze în Hollywood și să întâlnească tot felul de producători, tot felul de oameni din acest business, știți voi, muzică, etc. Și el, având aceste 10 de fete care sunt în stare să facă orice pentru piticul ăsta de grădină, automat ajunge să se împrietenească cu diferite staruri din Hollywood și diferiți producători, tocmai pentru că le dădea la schimb orgii. Da. Și da, el, deși nu avea atât de mulți bani, da, oamenii mei furau și tot felul, dar vă dați seama că nu avea un salariu fix pe lună și câteodată mai rămâneau fără bani și erau efectiv 10 de oameni care locuiau în aceeași casă, care aveau nevoie să mănânce și să își întrețină hobby-ul de a folosi aceste substanțe ilegale, și atunci se ducea la oameni acasă, oameni pe care îi cunoștea prin Hollywood, prin această industrie muzicală, și efectiv el își aducea zecile de femei acasă la oamenii ăștia care aveau conace, aveau viloaie și stăteau în casele lor nopți la rând, le cheltuiau banii, le mâncau mâncarea și țineau petreceri zile la rând. Problema este că oamenii ăștia și-au cam dat seama că Charles se cam folosea de ei, bineînțeles, și nu a trecut mult timp până când oamenii încetul cu încetul să închidă ușa în nas și Charles să nu mai aibă unde să se ducă. Efectiv, nu mai avea unde să țină aceste petreceri și ajunsese în punctul în care nici măcar nu mai putea să stea în casa cu 2 etaje, nici pe aia nu mai avea cum să o plătească, să o întrețină, așa că a trebuit să-și găsească o locuință nouă și ăsta e momentul în care el s-a frustrat foarte tare și a început să devină violent. Pentru că how dare they să-mi închidă ușa în față? Voi știți cine sunt eu, Charles Manson? Eu sunt un cântăreț, un muzician, știu să cânt la chitară, vă rog foarte mult. 30 de femei am în spate aici. Charles a ajuns, nu este amuzant, Charles a ajuns să se ducă la această fermă unde era această casă, să spunem așa, și casa era deținută de acest bărbat în vârstă de 85 de ani, extrem de vulnerabil. Ce era așa de pe tort era și orb. O să vă dau un mic spoiler de pe acum. Practic, omul
omul ăsta a fost, bineînțeles, manipulat de Charles ca să îi lase să locuiască acolo, efectiv 10 de oameni să locuiască pe terenul lui, la ferma lui, și faza este că acest bătrânel, din păcate, a dispărut după mulți ani, spoiler alert, după mulți ani s-a dovedit că acest bătrânel de fapt a fost ucis de unul din membrii ai cultului și a fost îngropat chiar pe proprietatea lui, în fermă acolo, și oamenii mei au stat în casa aia care aparent era abandonată. Nu știm unde a dispărut bătrânelul, nu știm. A zis, da, puteți să stați aici, nicio problemă. Și aici începe adevăratul cult. Seara de seară, foc de tabără. Charles Manson în mijloc, chitara în brațe. Nu, el nu este un guru spiritual. Nu, el nu este Moise, nu este un profet trimis de Dumnezeu. El este Isus. Direct Isus. E primul cult despre care aud că el este chiar Isus. În acest cult nu este chiar atât de violent înăuntru cultului, este practic violent ce s-a întâmplat din cauza acestui cult, dar în acest cult oamenii mei nu aveau voie să asculte nimic altceva în afară de The Beatles și melodiile lui. Și am impresia că și The Beach Boys, dar practic aveau voie să asculte numai The Beatles, albumul White, gen albumul alb, mai exact melodia Helter Skelter. El a spus tuturor că această melodie este făcută special pentru ei, este dedicată pentru ei și în această melodie se vorbește despre un război între oamenii caucazieni și cei de culoare. Am uitat să focusez, eu nici măcar nu știu dacă sunt focusată. Deci dacă n-am fost focusată până acum, nebunesc. Și bineînțeles că acest război este de fapt o apocalipsă și doar una din cele două grupări care sunt în război aveau să câștige. Iar Charles, Isus, da, autoproclamat Isus, țin să vă spun, știa că cei de culoare vor învinge și planul lui era să îi ajute pe cei de culoare să câștige, pentru că după ce câștigă, el, împreună cu discipolii lui, aveau să îi conducă, să fie liderii lor. Deci, practic, el ura oamenii de culoare, dar voia să-i ajute să câștige ca după să îi poată face săgețile lui. Și problema este că nu știm exact când începe această apocalipsă și nu știm când trebuie să ne pregătim de război, așa că hai să ne pregătim de război, ce mai așteptăm? Gata, pregătire, știu. Facem în felul următor. Haideți să-i ajutăm. Hai să începem noi războiul, vreți? Haideți, începem. Și problema este că dacă tot începem acest război, haideți să o facem în stil și să mă fac și faimos, trebuie să profit de situație, adică dacă eu îmi iau responsabilitatea să încep apocalipsa, măcar să mă știe toată lumea. Așa că înainte să începem să ucidem oamenii, haideți să scoatem un album. Și începem. Charles Manson începe să scrie diferite cântecele, să le cânte, să le înregistreze, să se ducă la casa de discuri și persoana care l-a ajutat în special era acest profesor de muzică pe nume Gary Hinman. Și la un moment dat Gary s-a decis că nu mai vrea să-l ajute, n-a mai putut să scoată aceste melodii să le facă publice, iar ăsta este momentul în care, da, el este prima victimă a apocalipsei. How dare he? După ce mi-a închis toată lumea ușa în nas, să mai vină și Gary să-mi zică nu, după ce am stat să înregistrez toate melodiile astea, așa că Charles și-a luat discipolii. S-a dus peste Gary, care tocmai ce aflase că a moștenit în jur de $20.000, deci nu mai bine că putea să-i fure și banii. L-a luat pe Bobby, Mary, Susan și Linda și efectiv când au ajuns în fața lui l-au legat de scaun. Charles a scos o sabie, efectiv o sabie, i-a tăiat urechea jos și după le-a ordonat membrilor care erau acolo să îl facă să îi dea toți banii pe care îi are și dacă nu îi dă, atunci să-l lase fără suflare. 3 zile de tortură, după care Bobby a fost cel care l-a lăsat pe Gary fără suflare. Bineînțeles că a fost străpuns cu acest obiect ascuțit, l-au măcelărit, mă mir cum de nu a fost lăsat în bucăți și celelalte 3 fete au luat din lichidele lui și au scris pe pereți Political Piggy, adică porcușorul politic. În capul lor, nu știu, probabil că avea sens, eu n-am înțeles să găsesc neapărat sensul, dar are ceva legat de faptul că ar induce oamenii în eroare că această crimă ar fi fost făcută de oameni de culoare. Știți voi, să înceapă războiul între cele două grupări. Bobby a fost arestat după ce a fost prins când conducea mașina lui Gary. Cât de tâmpit să fii, iertați-mă, cât de tâmpit să fii, să faci lucrul ăsta, să scrii pe pereți cu lichidele lui, să-i tai urechea, să-i faci toate astea și după să-i conduci mașina. Am fost prins, nu eu, oamenii de culoare, eu nu știu cum am ajuns în mașina asta. Și acum Charles este confuz. De ce? Cum adică? Trebuie să continuăm apocalipsa, lăsați-l pe Bobby, reușim noi să o scoatem cumva din închisoare, nu vă panicați. Haideți la treabă. Următoarea lui victimă era să fie acest bărbat, am impresia că era producător sau ceva de genul, prin Hollywood, ok? Numele lui era Terry Melcher. Terry era una din persoanele care i-a închis ușa în nas după ce a petrecut săptămâni bune cu ei în casă și bineînțeles că a făcut parte la aceste interacțiuni intime în grupări de 15-20 de femei la care a făcut
făcut parte și el și a întreținut toate aceste hobby-uri ale lor și da, Charles voia răzbunarea pentru că din cauza lui Terry a rămas pe străzi și a trebuit să se ducă la această fermă și să scape de acest bătrânel de 85 de ani. Eu nu înțeleg ce e în neregulă cu oamenii și de ce. De ce idolatrizați efectiv un pitic de grădină? Și o mică paranteză, n-am nimic cu înălțimea lui, dar pur și simplu mă enervează, trebuie să mă iau de ceva, ok? Așa că avem în felul următor: Susan, Patricia, Leslie și Tex. Ei au primit ordine din partea lui Isus, a.k.a. Charles Manson, să se ducă peste Terry în casă și să distrugă absolut tot ce le stă în cale, nu contează. Are cumva o îngrijitoare a casei și pe aia o faceți, efectiv măcel. Vă duceți peste Terry în casă. Singura problemă pe care nu au luat-o în calcul e că Terry nu mai locuia în acea casă și casa în care credeau că Terry stă în momentul ăla îi aparținea lui Roman Polanski și soția lui gravidă în 8 luni, Sharon Tate. Sharon Tate, dacă nu știți, nici eu nu știu, e ok, e 1970. Sharon Tate era un model și o actriță extrem de faimoasă. A fost, cred că ăsta a fost unul din motivele principale pentru care acest caz a fost atât de faimos, pentru că vorbim despre o femeie atât de importantă în societate la momentul acela. Dar da, în acea seară Roman era plecat în Europa cu munca și Sharon avea o mică adunare la ea acasă pe care o găzduia. 2 bărbați și o femeie erau invitați și cred că știți unde duce toată treaba asta, dar practic 9 august, cei 4 minioni se duc frumos în fața acestui conac, cred că era un conac, în fața acestui conac. Tex se urcă pe stâlp și taie cablurile telefonice ca oamenii dinăuntru să nu poată suna, ok? Logic. În fața acestui conac era o mașină. În această mașină se afla un băiat pe nume Steven. Avea 18 ani. Steven era în vizită, în vecini, nici măcar nu venea la Sharon acasă. Și ăsta e momentul în care Tex se duce, îl scoate din mașină cu forța și îl străpunge în piept de 7 ori și bineînțeles că avea și o armă la el și l-a și găurit. Tex și fetele mai apoi intră în casa lui Sharon Tate, moment în care toată lumea îngrozită, bineînțeles, este adunată în sufragerie și ei sunt extrem de confuzi pentru că who the hell are these people în casa noastră? Tex, cine ești? Cine ești, ce cauți aici? Și asta e momentul în care Tex le răspunde: eu sunt Satana și sunt aici să duc jobul lui Satana până la capăt. Ok, Tex, we get it? După care o iau pe Sharon, care, țin să vă reamintesc, gravidă în 8 luni. Îl iau și pe celălalt bărbat care se afla în casă, care era invitatul ei în acea seară și îi leagă pe amândoi de gât unul de celălalt. Cât ei fac lucrul ăsta, bineînțeles că celălalt bărbat începe să protesteze, așa că Tex se întoarce la el și îl străpunge cu acest obiect ascuțit în piept de 7 ori. A început o luptă totală, un măcel, pentru că avem aici 4 minioni, acești 4 oameni care, unul din ei în punctul ăsta nu mai respiră, ok? Avem acești 3 oameni, 2 dintre ei legați de gât, una gravidă, cuțite peste tot în stânga și în dreapta. Una de victime avea 51 de leziuni adânci, cealaltă avea 28. Nu știu dacă vă puteți imagina cât înseamnă 51 de leziuni pe corp, atât de adânci, de la un obiect ascuțit. 51. Și ultima persoană care avea să sfârșească era Sharon și o chestie pe care a zis-o era că i-a implorat să o lase să mai trăiască puțin ca să poată să nască, să îi lase bebelușul în viață și după puteau să o lase fără suflare, liniștiți. Voia doar să își dea ultima suflare împăcată că bebelușul ei avea să supraviețuiască. Știți ce au făcut oamenii mei? Au început cu bebelușul. Au plecat din conac. Avem 2 corpuri neînsuflețite afară, 2 înăuntru. Este ca în filmele de groază și acum că au început cu această apocalipsă, haideți totuși să o terminăm. Bineînțeles, se întorc înapoi la Charles. Și Charles e ceva de genul: și? Ați reușit? Terry nu mai respiră, este? L-ați ciopărțit în bucăți? Charles, nu știu cum să spunem, dar în casa aia nu prea era Terry, erau 4 oameni, printre care și Sharon Tate. Și ați reușit măcar să lăsați vreun indiciu că acolo au fost cei de culoare care au făcut aceste crime? Da, am scris pe perete cuvântul porc. Ok. Trebuie să înțelegeți că oamenii ăștia erau în continuu sub influența acestor substanțe, ok? Este de înțeles. Și acum că tot au început această escapadă din normele societății, trebuie să continuăm apocalipsa și trebuie să găsim următoarele victime. Aparent, o să ne întoarcem la această treabă, dar aparent, el și-a trimis minionii să caute următoarele victime și a ajuns să se fixeze pe această casă în care
care locuiau soții la Bianca. Îl avem pe Lino de 44 de ani și soția lui de 37 pe nume Rosemary. Ei doi locuiau în această casă liniștiți fără nicio treabă când deodată Charles intră pe ușă cu minionii în spate. De data asta a venit Charles pentru că they kind of fucked up the first time, ok? Adică puii mei, v-am trimis să-l omorâți pe Terry și ieșiți de acolo cu 4 oameni lăsați fără suflare. Adică good job, e foarte bine ce ați făcut, dar totuși Terry, nu? Și da, îl avem pe Charles, cei 4 care s-au dus acolo cu o zi înainte și Linda. Linda am pensat că a fost prima dată acolo, dar a stat de bază, deci practic nu prea a fost implicată atât de mult cum trebuie. Bine, nu cum trebuie, atât de mult cum s-ar fi așteptat lumea. Și faptul că a reușit să adune 5 oameni întregi pentru planul lui măreț și să fie toți de acord să măcelărească niște oameni random, mă neliniștește teribil. Dar da, la Biancas, ok? Charles intră înăuntru, se uită la cei doi, sunt legați, puși pe jos, bineînțeles, și le spune: hei, nu vă panicați, veți trăi, liniștiți în continuare, a venit doar să vă jefuim. După care Charles se întoarce, caută prin casă, ia orice bun de valoare pe care îl găsește și pleacă. Omorății. Nu mă interesează ce faceți, tot ce vreți voi, numai să o faceți în așa fel încât ca oamenii să creadă că cei de culoare au făcut-o. Rosemary a fost dusă în dormitor, peste față i s-a pus o pernă și în jurul gâtului a fost legată cu acest cablu de la o lampă, lampa de pe noptieră, iar capătul cablului, efectiv priza ștecher, cum se numește, a fost băgat în gâtul ei, efectiv înăuntru. Lino, 41 de leziuni adânci, iar Rosemary, 14. Pe stomacul lui Lino au gravat cuvântul război și i-au lăsat o furculiță în stomac și un obiect ascuțit ieșind din gât. Pe pereți au scris cu lichide moarte către porci și pe frigider au scris Helter Skelter. În capul lui Charles s-a gândit: băi, eu dacă scriu Helter Skelter pe frigider, oamenii știu că este de fapt vorba despre melodia trupei The Beatles. Și automat ei o se gândească: da, apocalipsă, război. Avem așa, în casa lui Sharon Tate, 2 corpuri înăuntru, 2 afară, 3 înăuntru dacă luăm în considerare și pe belușul, după care avem familia la Bianca, cei 2 soți care, teribil, și totuși niciun indiciu despre cine ar putea să facă așa ceva. Bineînțeles că aveau amprente, dar cele 2 crime nici măcar nu au fost legate una de alta inițial, până când 26 din membrii familiei Manson au fost arestați pentru un jaf. Au fost lăsați să plece. Printre acei oameni se afla și Susan care a luat parte la celelalte crime. Ceilalți au fost eliberați, Susan a fost ținută în arest pentru mai multe întrebări despre moartea lui Gary, cel care s-a transformat în Van Gogh. Van Gogh a fost cel care a rămas fără ureche? Cred că da. Și cât a stat în urmă închisă după gratii, Susan a început să se laude colegei sale de celulă că ea a luat parte la această faimoasă ucidere a lui Sharon Tate. Trebuie să înțelegeți, cazul a fost extrem de mediatizat. Bineînțeles că această colegă de celulă s-a dus direct către autorități pentru că voia și ea să știe ceva din treaba asta și ăsta a fost momentul în care Susan a primit imunitate de a nu primi pedeapsa cu moartea dacă depune mărturia împotriva celorlalți. Și aici este momentul în care s-au adunat și aceste amprente, bineînțeles, investigația a fost dusă mai departe și din familia Manson au fost arestați Charles, Tex, Patricia, Leslie și Linda. Bobby era deja în arest pentru Gary, țineți minte? Da. Linda, care nu a participat direct la crime, dar a stat de pază, a primit și ea la rândul ei imunitate ca să nu... Bine, imunitate mult spus, adică imunitate să nu primească pedeapsa cu moartea, ați înțeles? Dacă depune și ea la rândul ei mărturie împotriva tuturor acestor oameni și ăsta este momentul în care oamenii mei ajung la tribunal, bineînțeles că sunt efectiv, e un circ total. La tribunal, la aceste procese este un circ, fiasco. Le avem pe cele 3 care se duc către tribunal, efectiv îmbrăcate de parcă sunt învrăjitorul din os, care cântă melodia lui Charles Manson și se țin frumos de mână. Tell me, deci nu e ceva mai creepy de atât decât să te uiți la aceste 3 fete indoctrinate, efectiv fete de 20 de ani, care nu pot să-mi imaginez ce crime teribile au făcut. Nu mai zic de faptul că toată lumea era uimită că vorbim de niște femei criminale, de niște fete. Efectiv, nu pot să le numesc femei, îmi pare rău, pentru că nu erau destul de mature încât să le pot numi femei. Iar Charles și Tex, am presat Tex și Leslie erau în spatele lor. Charles se bucura de toată această atenție. Era, da, aici, filmați-mă pe mine, vă rog frumos, eu. De care e problema? Eu
n-am ridicat niciun deget. N-am ridicat niciun deget. Nu înțeleg de ce mă aflu aici. Dar da, totuși, dacă toți suntem aici, haideți să le oferim și scandal, nu? La proces, toți acești psihopați au fost dați afară din tribunal. Gândiți-vă, procesul era pentru ei. Au fost dați afară din tribunal. Nu numai ei, dar și mulți membri din familia Manson au fost banați din tribunal pentru că era un circ total. Efectiv, Charles îi punea pe oamenii ăștia să se țină de mâini și să facă diferite semne cu mâinile și să cânte. Să cânte în tribunal melodii de ale lui. A fost întrebat de diferiți jurnaliști: Hei Charles, de ce ai omorât toți oamenii ăștia? Eu n-am omorât nimica. Singura chestie pe care am făcut-o de genul în viața asta, am omorât odată o găină. Și eu nu sunt vinovat de absolut nimic. Singurul lucru pentru care sunt vinovat, a zis că e vinovat pentru indigenii americani. Bine, el a zis-o indien, dar nu se mai poate folosi acest termen. Are you guilty of any murder? Are you guilty of plotting any? I killed a chicken once. Le-a fost extrem de greu să-l găsească pe Charles vinovat. Și o să vă zic acum de ce, pentru că, practic, toată această teorie cu apocalipsa și cu Helter Skelter este mai puțin credibilă decât cealaltă. O să vă zic și pe aia imediat. Toate aceste crime s-au întâmplat exact așa cum vi le-am spus, doar că procurorii nu știu neapărat, nu e confirmat, ok? Nu este confirmat. Procurorii au venit în față cu această poveste de Helter Skelter ca să îl poată găsi vinovat pe Charles pentru conspirație care a dus la ucidere de gradul 1 și pentru că a fost și extrem de mediatizat, bineînțeles că l-au găsit vinovat pentru ucidere de gradul 1 și pentru conspirație. L-au găsit pentru ambele și ulterior a fost găsit vinovat și ca fiind complice pentru moartea lui Gary. 25 ianuarie 1971, toți cei 4 au primit pedeapsa cu moartea. Pedeapsa cu moartea. Ei, de fapt nu ne bucurăm la pedeapsa cu moartea, nu ne place pedeapsa cu moartea, nu? Dar în 1972 această pedeapsă a fost anulată și toți au primit închisoare pe viață. Ei, acum puteți să ne bucurăm. Vă zic că tot ceea ce a urmat după ce au fost închiși și la toate procesele astea mi se pare efectiv ca în filmele cu proști. La un moment dat, Charles, împreună cu celelalte minioane ale lui, și-au gravat în frunte semnul X, care ar fi însemnat că ei se detașează de societate. Ei sunt nimic în punctul ăsta și mai târziu a transformat acest semn de pe fruntea lui în asta. Leslie, Bobby cel care l-a omorât pe Gary, care n-a ieșit în închisoare, nici măcar n-a participat la crimele astea, dar l-a omorât pe Gary, ok? Leslie, Bobby și Tex încă se află în arest. Susan a murit în 2009 la 61 de ani de cancer, iar Charles a murit pe 19 noiembrie 2017 la vârsta de 83 de ani din cauza unui atac de cord. O mică paranteză, 19 noiembrie este ziua mea de naștere. Heebie-jeebies, I get the heebie-jeebies. Acum, haideți să vă zic puțin despre cealaltă teorie. Practic, mai pe scurt. Gary al nostru ar fi avut niște afaceri ilegale cu familia Manson, bineînțeles, familia Manson nu l-au plătit. Și ăsta este momentul în care s-a desfășurat un fel de război între aceste, știți voi, aceste grupări de oameni care cumpără și grupări de oameni care vând. Și ăsta e momentul în care ei s-au decis să îl ucidă pe Gary. Charles nu s-a așteptat ca Bobby să fie arestat și pentru că voia să le libereze pe Bobby, a încercat să facă mai multe ucideri, mai multe scenarii de genul în care să însceneze oamenii de culoare ca autoritățile să își dea seama că Bobby este nevinovat. Și nu le-a ieșit absolut deloc, pentru că în primul rând autoritățile nici măcar n-au făcut legătura că aceste crime ar fi trebuit să fi fost comise de oameni de culoare sau să fi fost comise de aceiași oameni care l-au ucis pe Gary. Și în primul rând Bobby a fost prins că îi conducea mașina. Deci da, asta este povestea mai logică din toată treaba asta, dar pentru că așa a fost condamnat Charles Manson și acest caz a fost extrem de mediatizat, s-a făcut și o carte la un moment dat care se numește Helter Skelter pe tot ceea ce s-a întâmplat cu familia Manson și această carte a vândut 7 milioane de copii. Efectiv, e un fenomen întreg. Acum când zice lumea de Helter Skelter, nici măcar nu se mai gândesc la The Beatles, se gândesc direct la The Manson Family, la Charles Manson al nostru. Vedeți cum stau mișca astea? Până a ajuns el să-și dea duhul în 2017, care dacă stau să mă gândesc este destul de recent, a dat extrem de multe interviuri în care omul meu este extrem de delulu, a continuat să spună că el nu a ridicat niciun deget, lui nu îi este frică de moarte și că nu a fost deloc surprins în momentul în care a auzit că nu mai primește pedeapsa cu moarte, pentru că el știa oricum că nu o primește, pentru că n-a făcut nimic greșit și oricum nu îi era frică de moarte, lui îi e frică să trăiască. A mai și zis că lui îi place că s-a întors înapoi în închisoare pentru că se simte ca acasă, având în vedere că mai bine de jumătate din viața lui până la vârsta de 32 de ani i-a petrecut după gratii și că discipolii lui nu au fost indoctrinați absolut deloc,
ei doar consumau aceste substanțe ilegale de bunăvoie și nesiliți de nimeni, da? Și că nu înțelege de ce discipolii s-au comportat în felul ăsta, pentru că ei nu aveau voie să ia nicio altă substanță ilegală în cultul lui decât acest drog psihedelic și, bineînțeles, niște iarbă verde. Și da, în capul lui aceste substanțe ilegale nu i-ar fi făcut să reacționeze în felul ăsta. Dar nu e vina lui, el nu știe de ce s-au comportat așa, aveau propria lor minte, nu au fost indoctrinați, el nu a făcut nicio conspirație la uciderea acestor oameni și că habar nu are ce este Helter Skelter. De ce ne minți? De ce ne minți? Whatever it is you're a part of. I'm brand new. Everything I do is always brand new. Da, un psihopat, un om extrem de teribil. Eu înțeleg de ce este atât de faimos. În primul rând pentru că victima este faimoasă și pentru că el era un om teribil, iertați-mă că zic. Și faptul, ceea ce ne șochează pe toată lumea este faptul că el chiar nu a ridicat niciun deget. În afară de atunci când i-a tăiat urechea lui Gary, care very Van Gogh of him, nu a ridicat niciun deget și faptul că a reușit să manipuleze atâția oameni, efectiv zeci de oameni, să creadă că el este Isus. Dar în același timp nu mă miră pentru că omul meu avea în continuu aceste substanțe la el. Deci da, ne miră și nu ne miră. Sunt foarte sigură că foarte mult știați deja de acest caz. Nu pot să vă zic cât de tare m-a enervat și cât de greu l-am făcut. Am scris scriptul azi dimineață la ora 8. Este ora 10 în momentul de față și abia acum mi-am făcut curajul să-l filmez. Am zis că nu-l mai fac. Dar am zis că ăsta este cadoul meu. Nu. Da. Acesta este cadoul meu pentru voi de Crăciunul acesta. Îmi pare rău că nu avem un videoclip de Crăciun sau un caz de Crăciun, pentru că mi-a fost lene să caut și faptul că ăsta este cadou de Crăciun a fost last minute thinking. Anyways, Charles Manson, da, psihopat, nu este nicio problemă. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem la un cont YouTube care se numește Mia și Cece, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Urmează să ne mutăm în România după 7 ani de stat în această țară, în UK. M-am săturat, bineînțeles, și urmează să postăm foarte multe chestii interesante. Am efectiv zeci de mii de proiecte în cap care urmează să fie realizate de mine și mănuțele mele două și ale miei, bineînțeles. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, nu uitați că puteți face chestia asta, să mă susțineți în continuare. Acolo videoclipurile în avans și diferite nu pot zic niciodată acest lung paragraf în continuu pentru că rămân fără aer. Ce ziceam? Și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul familiei Manson. Teribil. Crăciun fericit în continuare. Iar până trauma viitoare, până de anul nou, nu, când mai postez? Nu mai postez încă o dată până de anul nou. Până trauma viitoare, stay safe. Wow. Deci cercei cu reni. Mi-a luat mami.